Bună, micule Ben. Pari foarte fericit astăzi. Dar unde mergi? La Mimbu, Chitava. Mergi la vopsitoria lui Tom? Și în ce te transformi? Alex, leul african din Madagascar? Incredibil! Ne vedem la vopsitoria lui Tom. Bună, Tom! Micul Ben a venit pentru o transformare. Vrea ca tu să îl transformi în leul african Alex din Madagascar. O poți face? Tom spune că mai întâi trebuie să-ți pui ochelarii de protecție. Acum ești gata pentru vopsit, micule Ben. Așa este, micule Tom. Și tu ar trebui să-ți protejezi. Bine gândit, micule Tom. Teddy are și el nevoie de ochelari de protecție. Avem nevoie de foarte mult maro pentru Alex, micule Ben. Vei arăta exact ca Alex, un leu adevărat. Ce urmează, Tom? Da, vopsea aurie, ca să-i facem fața lui Alex. Avem nevoie și de o pensulă. Ești aproape un leu, micule Ben. De ce mai avem nevoie? O coamă. Cred că mai sunt câteva lucruri de făcut. Minunat! Ești regele parcului, micule Ben. La revedere, prieteni! Ne vedem data viitoare! Oh, ce zi minunată în orașul mașinilor! Oh, uite! E Tyler! Tyler! Ce pui la cale? Mergi la vopsitoria lui Tom să devii un ștrumf? Asta e interesant! Să mergem! Bună, Tom! Tyler e un fan al ștrumfilor și ar vrea să fie vopsit să arate ca unul dintre ei. Ai putea face asta? Cu ce începem, Tom?
Ăsta cu siguranță e albastru de ștrunfi, Tom. Ai început să te simți ca un ștrumf, Tyler? Ce urmează? Oh, ce perie interesantă! Se pare că ai rezolvat de niște pantaloni albi. Perfect! Și acum? Aha! Dar oare ce ai acolo, Tom? Minunat! Haide să punem cauciucurile astea noi, Tyler. Bună treabă, Tom! Arată ca și cum ar purta pantofi albi. Oh, o pălărie! Ăsta este finalul perfect, Tom. Cum ți se pare, Tyler? Arăți incredibil! E un adevărat succes. Mai lipsește ceva? Bineînțeles. Coada și nasul ca să completăm transformarea. Se pare că acum chiar ești gata. Ce spui, Tyler? Este așa cum te gândeai? Oh, mă bucur că îți place. Bună treabă, Tom! Mergi la o plimbare, Tyler? Oh, e o tufă de ștrumf smeură. Ha-ha-ha! Minunată idee, Tyler! Bucură-te de fructe! La revedere, Tom! Minunată treabă astăzi! Bună, Ben! Cam răcoare azi, nu? Hei, cine a făcut asta? E chiar Tyler! Oh, Ben! De ce nu arunci și tu înapoi? Kitaba? Da, da, mi. Ai o programare la vopsitoria lui Tom? Aha. Păi mai bine ai merge. Wow! Minunat om de zăpadă! Și ai terminat exact la timp pentru transformarea lui Ben. Ce este, Tom? Urmele albe de pe Ben? Oh, Tyler l-a atacat cu bulgări de zăpadă. Bună idee! Micul Tom crede că ar trebui să te alături lui Tyler pe partea întunecată și să devii Darth Vader. Așa este, micule Tom.
De obicei, tatăl tău începe cu un strat de bază, dar nu astăzi. Mai întâi, trebuie să-i schimbăm grila din fața lui Ben. Dar pe care să o alegem? Bună alegere, micule Tom! Cea triunghiulară arată ca și gura lui Darth Vader. În regulă! Acum putem aplica primul strat de vopsea. Dacă Ben va trece de partea întunecată, cu siguranță nu va avea nevoie de toate vopselele colorate. Înainte de a începe, trebuie să-ți pui ochelarii de protecție. În regulă! La revedere, băiat simpatic! Ce interesant! Ce urmează, Tom? Hei, unde a plecat tatăl tău? S-a dus în garaj după un accesoriu special? Minunat! Ben, Tom va folosi panoul de control cel vechi ca platoșa lui Darth Vader. Poți încerca, Ben, să vedem cum sună. Wow! Ai transformat chiar și vocea lui Ben. Micule Tom, tatăl tău vrea să mergi să deschizi trapa acum. E casca lui Darth Vader! Se potrivește perfect! Cred că ați terminat! Încă un accesoriu pentru Ben? Bineînțeles! Ben nu poate participa la bătălie fără sabia laser! Haide, să mergem! Mulțumim, băieți! L-ați transformat pe Ben în totalitate. Cineva caută scandal. Iar de data asta, s-ar putea ca partea ta întunecată să câștige. Forța fie cu tine! Ne vedem data viitoare! Trenulețul Troy e într-o formă foarte bună astăzi. Hei, Troy! Oare de ce ești așa de vesel? Tocmai ai fost la mare? Wow! Și unde mergi acum? Wow! Ce zi distractivă! Mai întâi ai fost la plajă, iar acum vine Tom cu vopselele la tine? Norocosule! Salutare, Tom! Alegi vopsele pentru transformarea lui Troy? Nu știi în ce să-l transformi? Poate îl transformi într-o creatură marină? Tocmai ce s-a întors de la mare. Tom, ești sigur că de asta ai nevoie? Da, pare să fie mult mai bună.
apropo? Bună idee! Vei putea picta și câteva detalii dacă vei lua cu tine și vopsea neagră. Poate ar trebui să iei o pensulă mare și o pensulă mică, în caz că e nevoie. Bun, asta e tot? Bineînțeles, cutia cu sticăre. Ce e acolo? Înotătoare! Îl transform pe Troi într-un rechin? Tom o să te transforme într-un rechin, Troi! Uite, are chiar și nas de rechin! Tom vrea să te întorci pe platformă ca să te poată da cu această culoare de bază. Poți deschide ochii acum, Troi. Următoarea culoare este doar pentru burtă. Acum câteva detalii. Ce sunt acelea, Tom? Sunt branhiile. Așa respiră rechinii și alți pești, Troi. Știai asta? Și acum, Tom o să-ți facă câteva însemne speciale. Areți extraordinar, Troi, dar lipsește ceva. Tom are dreptate, ai nevoie de înotătoare de rechin. Mult mai bine. Arăți incredibil, Troi. Cred că vrei să mergi acum și să arăți noul tău look, nu-i așa? Sună distractiv, Tom. Troi vrea să meargă înapoi la plajă. Ți-ar plăcea să mergi și tu? Ai dreptate. Aveți nevoie de niște ochelari de soare, băieți. Să aveți o zi excelentă, băieți. Să stați la umbră! Ne vedem data viitoare! Bună, Carlo! Mergi să-l vezi pe Tom pentru o transformare? Deci, Carlo, în ce vrei să te transformi? Moș Crăciun? Asta e clasică! Mm-hmm.
Bună, Tom! Carlo vrea o transformare specială astăzi. Vrea să fie Moș Crăciun. Poți face asta? Să începem cu pielea moșului. Ce urmează, Tom? Ai dreptate. Vom folosi pensula cea mare. Ce culoare folosim, Tom? Roșu? Excelent! Și un contur alb pe margini. Ce urmează? O centură ca să terminăm costumul moșului. Începi să arăți a Moș Crăciun, Carlo! Și o barbă. Arăți foarte vesel acum. Bineînțeles! O pălărie de Moș Crăciun pentru o transformare completă! Wow, Carlo! Arăți exact ca Moș Crăciun! Oh, uite! Sunt micuța Lily și micul Ben! Ei chiar cred că ești Moș Crăciun! Ia uite cât sunt de fericiți! Mulțumim mult, Tom! Ai făcut o treabă minunată! Bună, Tom! Ai cam multe cutigoale de vopsea de reciclat. Trebuie să treci prin multă vopsea. E micul Hector. Se pregătește să fie vopsit astăzi? Bună, micule Hector! Cum te vei vopsi astăzi? Wow! Un liliac! Asta e cam interesant! Dar de ce vrei să fii un liliac? Micul Ben încearcă să sperie pe toată lumea, așa că vrei să zbori deasupra casei lui și să-l sperii tu pe el? E o idee minunată! Nici măcar nu-și va da seama ce se întâmplă! Tom e gata să înceapă! Primul pas e să-ți protejăm ochii cu ochelari.
Vrei cu vopsea mov? Movul e o culoare atât de frumoasă, nu-i așa, Tom? Așa este, micule Tom. Strugurii sunt și ei mov. Vrei să împarți din strugurii tăi? Oh, nu, Tom! Uite, aproape ai terminat vopseaua mov. Exact la fix. Încă nu ai terminat, micule Hector. Nu trage cu ochiul. Detaliile te vor face să pari chiar mai real, micule Hector. Ca un nas de liliac. Te gâdilă pensula? Stai nemișcat, micule Hector. Tom vrea să facă asta cum trebuie. Oare ce cauți acum, Tom? Urechi de liliac! Bineînțeles! Acum îl vei putea auzi pe micul Ben țipând când te vede. Ce urmează, Tom? Of, Doamne! Colții aceștia arată periculos! Incredibil! Dar să nu-l muști pe micul Ben. Bine, Hector? Minunat detaliu, Tom! Wow! Aripi de liliac! Astea sunt incredibile! Uite-ți picioarele, micule Hector! Dar să nu încerci să stai agățat cu ele cu capul în jos ca un liliac! Asta este, micule Hector! Tom a terminat! Minunată treabă! Distracție plăcută speriindu-l pe prietenul tău, micule Hector. La revedere tuturor! Ne vedem data viitoare! Bună, Tom! Îți organizezi cutiile cu vopsea? Bună, mașinuțelor! E cumva o revistă cu dinozauri despre Jurassic World? Wow! Vreți să vedeți filmul? Și astăzi vrei să fii vopsită în pterodactil? Ce interesant! Cred că Tom este gata să înceapă, micuțo Lily. Primul pas e să-ți protejezi ochii cu ochelari de protecție. Vopsea portocalie trebuie să fie pentru stratul de bază. Oh, nu, Tom! Cred că aproape ai rămas fără vopsea portocalie. Mulțumim, micule Tom!
Așa, micuță Lily, ești portocalie. Ce urmează, Tom? Un nas? Dar ce fel de nas are un pterodactil? Oh, un cioc! E perfect! Ce urmează? Nu ești gata încă, micuțo Lily. Din moment ce un pterodactil este un dinozaur zburător, ghici de ce ai nevoie acum. Așa este, micuțo Lily. Ari! Un pterodactil mai are de asemenea pe frunte ceea ce se numește o creastă. Arăți minunat, micuțo Lily. Tom, crezi că e gata? Vrei să-i vopsești aripile galbene ca să se vadă mai bine? Ia uite, e minunat! Ai uitat ceva, Tom? Picioare, bineînțeles! Acum chiar că ești gata, micuțo Lily. Micuțolini, ar trebui să apari în filmul Jurassic World. Vrei să mai adaugi ceva la imaginea ta? Acum toată lumea va ști că ești un dinozaur fetiță. Micul Tom vrea o fotografie cu dinozaurul cel minunat. Bună treabă, Tom! Ai încă un client fericit! La revedere tuturor! Ne vedem data viitoare! Salut, Tom! Ce faci? Oh, salut, Bobby! Ai venit să te cosmetizezi puțin? Vei fi pirat? Wow! Asta pare o misiune importantă pentru tine, Tom! Prima dată, să aplicăm vopseaua. De ce ai nevoie, Tom? Bineînțeles, un spray. Wow! Bobby, parcă ai fi de lemn! Ce urmează? Extraordinar! Mai trebuie ceva, Tom?
Minunat, Tom! Asta este super! Abțibilduri? Ce fel de abțibild e ăsta? Tunuri, normal! Incredibil! Să ieșim din vopsitorie, Bobby, pentru că mai avem ceva de făcut. Hei, Tom, ce mai aștepți? Platforma Flavie îți livrează niște echipament? Salut, Flavie! Tom te aștepta! Pari foarte încărcată! Mulțumim, Flavie! Ne vedem în curând! Să vedem noile piese! Așa! Bună idee! Vela! Și la final, catargul! Avem toate elementele, Tom? Ce ne lipsește? Sigur! Pânza! Să o punem pe catarg să se desfacă! Un steag de pirați! Wow! Bobby, abia te recunosc! Asta e tot, Tom? Ultimele retușuri? Dar ce este, Tom? O corabie de pirați! Este incredibil! Tom, ești un mare artist!